Oameni necăjiți. Și de aia vor să meargă în Franța ca să cerșească și să muncească. Nu sunt niște oameni care fură și nu sunt oameni care sparg și fac dezastre, cum spune oficialitățile franceze. Sunt niște oameni muncitori, sunt niște oameni care și-au pierdut nicovalele și utilajele care și le-au pierdut și le-a luat Rusia și Germania. Și vor să facă dreptate pentru ei. Din ce este pipa? Din ce este? De ramă. Da. Câți ani aveți? Nu mai știu. Am uitat Și pipați de mult pipați. În Transnistria ați fost? În Bug, la Bug ați fost? Am fost. Și ce ați făcut acolo? Am muncit pe acolo. V-a confiscat acolo carele, v-a confiscat caii, căruțele, Am luat căruțele, am luat căruțele, abia-am apă de aici. Foarte mulți romi, un număr foarte mare, sunt cu miile și nu mai este loc aici să se înscrie la asociația aceasta care a luat ființă în anul 2012. Mulțumim președintelui și mulțumim celor care au dat interes pentru înființarea acestei societăți, acestei asociații și vă mulțumim din toată inima.